Salutare! Am ieșit din nou la pescuit, aici la Marea Neagră, în concediu. Din nou am bățul meu la plută, mi-am cumpărat niște râme de la magazin, râme de mare, bățul meu la plută de 4 metri, am un fir de 0,16, am pus o plută de 5 grame și sper să prind ceva, să văd. Dau după guvizi. Poate mai intră pe lângă guvizi și altceva. Primul guvid al zilei. Oh, dar din ăla micuț. Un nou guvid. Guvizi de Marea Neagră. Și pe ăsta scap, toți pe ăștia scap din mână. Râme am cumpărat de la magazin, 16 lei pachetul, se dă împachetat în hârtie. Eu aici l-am pus în caserolă, l-am ținut în frigider. Am pus un clic mai lung, cu tijă mai lungă, mărime 8. Pluta mea de 5 grame, echilibrată cu 2 plumbi, unul mai mare sus, unul mai mic jos, apa mare, că să atingă fundul, că acolo stau guvizii, aici printre pietre și bolovani. Căle cu tijă lungă, bag râma așa pe clic. Opa, că nu pot să mă așa. Un ciot aici se miște. Hai, curaj. Este grădinița. Ia să văd dacă pun ciotul ăsta pe vârf. Am pus ciotul ăsta să vedem trage. Acolo stă pluta. Hai. Da, este. Dar ce pește e ăsta? Deci am văzut în poze. Să fie barbun ăsta. Are țepi, n-are țepi.
Ce am văzut în poză, cred că e barbun ăsta. Nu vreau să zic prostii. Dar o să mă documentez după ce... Bun, să fac o poză. Bun, să dau drumul. Frumos pește, altceva pe lângă guvizi. Aici are două mustăți. Ce mari sunt mustățile astea. Bun, hai să dau drumul. Acolo lângă piatra aia sunt ceva pești. Ceva scoici acolo pe ele și văd că la scoicile alea tot ciupesc. Nu știu ce pești sunt. Primul obiectiv deja se poate observa Un guvid. este farul genovez. Farul genovez a fost construit cu mult timp în urmă de către italienii din Genova, de acolo și-au luat și numele. El este în stare de funcționare. Pentru moment este băgat Guvidul. în observare ca piesă de muzeu a Mangaliei. Mergem puțin spre gura portului și vom face la dreapta ultima parte a portului comercial. Trece vaporașul cu turiști. Aici din Mangalia. Trece poliția de frontieră. Garda de coastă, cum se numește pe aici. Vin și lebedele. Da, este tot guvid. Aici lângă mal, văd că sunt plini de scoici pe pietrele astea. Am înțeles că trag guvizii și la carne de scoică. Am văzut la alții care pescuiau cu scoici din astea de aici, de pe pietre, la guvizi. La carne, că e mai tare și stă mai bine pe cârlig. Am dezlipit și o scoică, să văd cum arată. Aici avem un crab. Avem un crab acolo. Hai, te miști, uite că se mișcă. He. Am mai prins unul din ăsta. Asta e micuț. Am mai prins unul de micuț ăsta. Chiar mă bucur că mai prind și altceva în afară de guvizi. Așa că îți dau drumul. La primul ce l-am prins era mai mare, asta e mai mic. N-am fost pe fază, dar este agățat. Guvidul.
A venit aici un cormoran, sper să dispară, îmi sperie peștii, dacă sunt mai mari. Da. Hai, mă. Cârligile astea cu țijă lungă sunt ușor de scos. Altfel ai nevoie de pensetă. O meduză aici pe lângă mal. Am văzut că sunt mai multe, altele mai mici, altele mai mari. Da. Ovidul. S-au terminat râmele. Am spart o scoică, să încerc la carne de scoică. Mă l-am cuțit la mine, o să tai cu... Așa. Ia să pun în cârlig, nu știu câtă carne să pun. Bun, hai să pun bucata asta. Să văd dacă trage ceva, să arunc de câteva ori. Cred că este bine pe cârlig. O să pun data viitoare o bucată mai mare. Haha. Primul guvid prins la scoică. La carne de scoică. I-a rămas bonus, i-a rămas carnea în gură. Mulțumesc pentru vizionare, sper că v-a plăcut acest videoclip și v-a fost util. În caz că veniți în concediu la mare și doriți să luați un băț de pescuit la voi, pentru mai multe videoclipuri interesante, zic eu, vă aștept pe canalul meu de YouTube. Până data viitoare, multă sănătate și șir întins!